Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Purtătoarele luminii sfinte și curate, răbdătoarele poverii pentru toți purtate, rare suflete de jertfă și de rugăciune, cât vă datorăm noi vouă, cine poate spune? Mame și surori de lacrimi și de primeveghere, purtătoarele comorii tainei în tăcere, ochii în care totdeauna bunătatea-i nouă, câtă roadă-și datorează sfânta muncă vouă. Inimi mari, senine gânduri, minți pătrunzătoare, luminos v-a fost într-una adevărul soare. Scut și încurajare sfântă, frunți însângerate, câte ascunse binefaceri vouă datorate. Miluitra voastră mână, inima duioasă, grija voastră iubitoare, caldra voastră casă, toate spartea fără care n-ar mai fi cântarea, ce-ar fi fără voi pustiul, calea și lucrarea. Purtătoarele comorii sfinte și curate, mame și surori și fiice binecuvântate, Domnul ne va dă împreună slava totdeauna, ce-ar fi fără voi răsplata, raiul și cununa. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin.